Evenimentele ultimelor zile de Ellen Goldwhite. Capitolul 3. Când se vor întâmpla aceste lucruri? Ucenicii îl întreabă pe Domnul Hristos despre revenirea sa. Cuvintele Domnului Hristos, în Matei 24:2, fuseseră rostite în auzul unui mare număr de oameni, dar când a rămas singur, Petru, Ioan, Iacov și Andrei au venit la el pe când stătea pe muntele Măslinilor. Spune-ne, au zis ei, când se vor întâmpla aceste lucruri și care va fi semnul venirii tale și al sfârșitului veacului acestuia? În răspunsul său, adresat ucenicilor, Domnul Iisus nu s-a referit în mod separat la distrugerea Ierusalimului și la marea zi a revenirii sale. El a descris cele două evenimente împreună. Dacă le-ar fi descoperit ucenicilor săi evenimentele viitoare, așa cum le vedea el, ei nu ar fi fost în stare să îndure priveliștea. Din milă pentru ei, Domnul a combinat descrierea celor două mari crize, lăsându-i pe ucenici să studieze mai departe înțelesul în mod personal. Vremea revenirii lui Hristos nu este cunoscută. Mulți care au declarat a fi adventiști au stabilit date ale revenirii lui Hristos, dar toate au avut ca rezultat doar niște eșecuri repetate. Despre timpul precis al revenirii Domnului este declarat că se află dincolo de puterea de pricepere a muritorilor. Nici chiar îngerii, care slujesc pentru cei ce vor fi moștenitori ai mântuirii, nu știu nici ziua, nici ceasul, dar despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Noi nu trebuie să știm timpul precis, nici pentru revărsarea Duhului Sfânt, nici pentru venirea lui Hristos. De ce nu ne-a dat Dumnezeu această informație? Pentru că dacă ar fi făcut-o, nu am fi folosit-o în mod corespunzător și acest fapt ar conduce la o stare de lucruri în poporul nostru, care ar întârzia foarte mult lucrarea lui Dumnezeu de pregătire a oamenilor pentru ziua cea mare, care trebuie să vină. Noi nu trebuie să trăim într-o stare de tensiune cu privire la timp. Tu nu vei fi în stare să spui că El va veni peste 1 an, 2 sau 5, nici să amâni venirea sa, declarând că nu va veni în următorii 10 sau 20 de ani. Ne apropiem de ziua cea mare a lui Dumnezeu. Semnele se împlinesc. Totuși nu avem o solie care să ne spună ziua și ora apariției lui Hristos. Cu înțelepciune Domnul ne-a ascuns aceste date ca să putem fi tot timpul într-o stare de așteptare și de pregătire pentru cea de-a doua venire a sa pe norii cerului. Timpul exact al celei de-a doua venire a Fiului omului este taina lui Dumnezeu. Solia noastră nu este aceea de a stabili un timp. Noi nu facem parte din acea categorie de oameni care precizează perioada exactă de timp care ne desparte de cea de-a doua venire a lui Hristos cu putere și cu mare slavă. Unii au stabilit o dată, iar când aceasta a trecut, mintea lor înfumurată nu a acceptat mustrarea, ci au stabilit un alt timp și apoi altul. Numeroasele eșecuri succesive le-au pus eticheta de profeți falși. Dumnezeu nu dă nimănui o solie în care să spună că vor mai fi 5, 10 sau 20 de ani până la încheierea istoriei acestui pământ. El nu va da niciunei ființe vii pretextul de a amâna pregătirea pentru venirea sa. El nu vrea ca cineva să zică, așa cum a zis servul necredincios, Domnul meu întârzie să vină, pentru că aceasta duce la indiferență față de ocaziile și privilegiile avute în vederea pregătirii pentru ziua cea mare. Stabilirea de date duce la necredință. Pentru că datele stabilite în mod repetat au trecut, lumea se află într-o stare de necredință și mai înverșunată ca înainte cu privire la apropiata revenire a lui Hristos. Ei privesc cu dispreț eșecurile celor ce au stabilit date și pentru că oamenii au fost amăgiți în felul acesta, își întorc fața de la adevărul exprimat în cuvântul lui Dumnezeu, care spune că sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Am înțeles că fratele ei, Daniel, s-a stabilit, ca să zicem așa, un timp, afirmând că Domnul va veni în circa 5 ani. Acum sper că nu se va răspândi vestea că suntem dintre aceia care fixează date. Asemenea remarci nu trebuie făcute. Ele nu aduc nimic bun. Nu căutați să obțineți o rădeșteptare.
prin intermediul unor asemenea afirmații, ci fiți foarte atenți asupra fiecărui cuvânt pe care îl rostiți, pentru ca cei fanatici să nu găsească ceva ce ar putea crea o stare de agitație și Duhul lui Dumnezeu să fie întristat. Noi nu trebuie să stârnim pasiunile oamenilor și să provocăm o agitație în care să fie stârnite sentimente care scapă de sub controlul rațiunii. Eu cred că trebuie să fim deosebit de atenți, pentru că Satana este la lucru și încearcă să facă tot ce îi stă în putință pentru a-și strecura vicleșugurile și născocirile, care vor fi o forță aducătoare de mult rău. Trebuie să ne ferim de orice ar putea stârni agitație și ar crea o tulburare de temeiuri greșite, pentru că în mod sigur va veni și reacția. Întotdeauna vor exista în biserică mișcări false și fanatice, declanșate de persoane care pretind că sunt îndemnate de Dumnezeu, oameni care aleargă unde nu sunt trimiși și care vor fixa zile și vremi pentru o profeție neîmplinită. Vrășmașul este bucuros să-i vadă făcând astfel, pentru că eșecurile lor repetate și îndrumarea pe o cale greșită produc confuzie și necredință. Niciun timp profetic după 1844. La întrunirea din Jackson, eu le-am declarat limpede acelor grupuri de persoane fanatice că ei fac lucrarea vrășmașului sufletelor și că sunt în întuneric. Ei pretindeau că au marea lumină, că timpul de probă se va încheia în octombrie 1884. Acolo am afirmat în mod public că Domnul a considerat potrivit să-mi arate că, după anul 1844, soliile date de Dumnezeu nu vor mai preciza niciodată calendaristică. Poziția noastră a fost una de așteptare și veghere, fără nicio precizare a unei date care să intervină între 1844, când s-au încheiat perioadele profetice, și timpul revenirii Domnului nostru. Poporul nu va mai avea nicio altă solie cu privire la o dată precisă. După perioada de timp cuprinsă între 1842 și 1844, Apocalipsa 10:4-6, nu mai poate fi nicio altă indicație precisă referitoare la timpul profetic. Cea mai lungă perioadă de calcul s-a încheiat în toamna anului 1844. Ellen White a așteptat revenirea Domnului Hristos în vremea ei. Mi s-a arătat grupul de persoane prezente la conferință. Îngerul a spus: unii vor fi hrană pentru viermi, dar câțiva vor trece prin perioada ultimilor 7 plăgi și vor rămâne în viață pe pământ pentru a fi transformați la revenirea lui Hristos. Pentru că timpul este scurt, ar trebui să lucrăm cu sârguință și energie îndoită. În privința copiilor noștri, este posibil să nu intre niciodată la colegiu. Într-adevăr, nu este înțelept să ai copii acum. Timpul este scurt. Pericolele zilelor din urmă sunt asupra noastră și copiii mici vor fi afectați într-o măsură mai mare. În această generație, când scenele istoriei Pământului urmează să se apropie treptat de încheiere și suntem pe punctul de a intra într-un timp de strâmtorare cum n-a mai fost niciodată, cu cât vor fi mai puține căsătorii, cu atât va fi mai bine pentru toți, atât bărbați cât și femei. Va veni clipa, și nu este prea departe, când unii dintre noi care cred că vor rămâne în viață pe pământ vor vedea prezicerea confirmată și vor auzi glasul Arhanghelului și trâmbița lui Dumnezeu răsunând din munți, câmpii și mare spre cele mai îndepărtate colțuri ale pământului. Timpul de încercare este foarte aproape de noi, pentru că marea strigare a îngerului al treilea a început deja, prin descoperirea neprihănirii lui Hristos, răscumpărătorul care iartă păcatele. Explicarea întârzierii. Lunga noapte de întunecime este istovitoare, dar dimineața este amânată din milă, pentru că dacă stăpânul ar veni, prea mulți ar fi găsiți nepregătiți. Dacă după marea dezamăgire din 1844, adventiștii și-ar fi păstrat cu tărie credința și ar fi mers mai departe uniți pe drumul deschis de providența lui Dumnezeu, primind solia îngerului al treilea și vestind-o lumii, în puterea Duhului Sfânt, ei ar fi văzut mântuirea lui Dumnezeu. Domnul ar fi lucrat cu putere prin eforturile lor, lucrarea ar fi fost dusă la bun sfârșit și Domnul ar fi putut deja să vină, ca să-și primească poporul și să-l răsplătească.
Nu a fost voia lui Dumnezeu ca venirea lui Hristos să fie astfel amânată. Timp de 40 de ani, necredința, murmurarea și răzvrătirea au împiedicat vechiul Israel să intre în țara Canaanului. Aceleași păcate au amânat intrarea Israelului modern în Canaanul ceresc. În niciun caz nu au fost de vină făgăduințele lui Dumnezeu. Necredința, iubirea de lume, lipsa de consacrare și certurile între cei ce pretind a fi poporul Domnului sunt cele care ne-au menținut atât de mulți ani în această lume de păcat și suferință. Dacă Biserica lui Hristos și-ar fi îndeplinit lucrarea încredințată, așa cum a hotărât Domnul, întreaga lume ar fi fost avertizată și Domnul Isus ar fi venit pe pământ cu putere și cu mare slavă. Făgăduințele lui Dumnezeu sunt condiționate. În soliile lor, îngerii lui Dumnezeu scot în evidență faptul că timpul este foarte scurt. Roman 13 cu 11 la 12. 1 Corinteni 7 cu 29. 1 Tesaloniceni 4 cu 15 la 17. Evrei 10 cu 25. Iacov 5 cu 8 și 9. 1 Petru 4 cu 7. Apocalipsa 22 cu 6 la 7. Roman 13 cu 11 la 12. Acum, iată că mâna Domnului este împotriva ta. Vei fi orb și nu vei vedea soarele până la o vreme. Îndată a căzut peste el ceață și întuneric și căuta bâșbâind niște oameni care să-l ducă de mână. Atunci, dregătorul, când a văzut ce se întâmplase, a crezut și a rămas uimit de învățătura Domnului. Pavel și tovarășii lui au pornit cu corabia din Pafos și s-au dus la Perga în Pamfilia. Ioan s-a despărțit de ei și s-a întors la Ierusalim. Și aceasta cu atât mai mult, cu cât știți în ce împrejurări ne aflăm. Este ceasul să vă treziți în sfârșit din somn, căci acum mântuirea este mai aproape de noi decât atunci când am crezut. Noaptea aproape a trecut, se apropie ziua. Să ne dezbrăcăm dar de faptele întunericului și să ne îmbrăcăm cu armele luminii. 1 Corinteni 7 cu 29. Iată ce vreau să spun, fraților. De acum vremea s-a scurtat. Spun lucrul acesta pentru ca cei ce au neveste să fie ca și cum n-ar avea. 1 Tesaloniceni 4 cu 15 la 17. Iată în adevăr ce vă spunem prin cuvântul Domnului. Noi cei vii, care vom rămânea până la venirea Domnului, nu vom lua înaintea celor adormiți, căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va pogorî din cer și întâi vor învia cei morți în Hristos. Apoi, noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți toți împreună cu ei în nori, ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Evrei 10 cu 25. Să nu părăsim adunarea noastră cum au unii obicei, ci să ne îndemnăm unii pe alții cu atât mai mult, cu cât vedeți că ziua este aproape. Iacov 5 cu 8 și 9. Fiți și voi îndelung răbdători, întăriți-vă inimile, căci venirea Domnului este aproape. Nu vă plângeți unii împotriva altora, fraților, ca să nu fiți judecați. Iată că judecătorul este chiar la ușă. 1 Petru 4 cu 7. Sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape. Fiți înțelepți, dar, și vegheați în vederea rugăciunii. Apocalipsa 22 cu 6 și 7. Și îngerul mi-a zis, aceste cuvinte sunt vrednice de crezare și adevărate. Și Domnul Dumnezeul duhurilor prorocilor a trimis pe îngerul său să arate robilor săi lucrurile care au să se întâmple în curând. Și iată, eu vin curând, ferice de cel ce păzește cuvintele prorociei din cartea aceasta. Acest fapt mi-a fost prezentat întotdeauna. Este adevărat că timpul a fost mai lung decât am crezut în primele zile de la vestirea acestei solii. Mântuitorul nostru nu a apărut așa de curând cum am sperat, dar a greșit oare cuvântul Domnului? Niciodată! Ar trebui să ne reamintim că făgăduințele, ca și amenințările lui Dumnezeu, sunt la fel de condiționate. Ieremia 18 cu 7 la 10.
Deodată zic despre un neam, despre o împărăție, că-l voi smulge, că-l voi surpa și că-l voi nimici. Dar dacă neamul acesta, despre care am vorbit astfel, se întoarce de la răutatea lui, atunci și mie îmi pare rău de răul pe care îmi pusesem în gând să îl fac. Tot așa însă, deodată zic despre un neam sau despre o împărăție, că-l voi zidi sau că-l voi sădi. Dar dacă neamul acesta face ce este rău înaintea mea și n-ascultă glasul meu, atunci îmi pare rău și de binele pe care aveam de gând să îl fac. Iona 3, cu 4-10. Domnul a răspuns: Bine faci tu de te mânii. Și Iona a ieșit din cetate și s-a așezat la răsărit de cetate. Apoi și-a făcut un umbrar și a stătut sub el, până va vedea ce are să se întâmple cu cetatea. Domnul Dumnezeu a făcut să crească un curcubete care s-a ridicat peste Iona, ca să facă umbră capului lui și să-l facă să-i treacă mânia. Iona s-a bucurat foarte mult de curcubetele acesta. Dar a doua zi, la răsăritul soarelui, Dumnezeu a adus un vierme care a înțepat curcubetele și curcubetele s-au uscat. Când a răsărit soarele, Dumnezeu a făcut să sufle un vânt uscat de la răsărit și soarele a bătut peste capul lui Iona și Iona a leșinat. Atunci a dorit să moară și a zis: Mai bine să mor decât să trăiesc. Dar Dumnezeu a zis lui Iona: Bine faci tu de te mânii din pricina curcubetelui. El a răspuns: Da, bine facă-mă mânii până la moarte. Atunci și Domnul a zis: Ție-ți este milă de curcubetele acesta care nu te-a costat nicio trudă și pe care nu tu l-ai făcut să crească, ci într-o noapte s-a născut și într-o noapte a pierit. Poate că din cauza nesupunerii noastre mai avem de stat în această lume încă mulți ani, așa cum au făcut-o copiii lui Israel, dar pentru numele lui Hristos, poporul lui nu trebuie să adauge păcat după păcat și să dea vina pe Dumnezeu pentru urmările purtării lui greșite. Ce așteaptă Domnul Hristos? Cu o dorință arzătoare, Domnul Hristos așteaptă să se manifeste în biserica sa. Când caracterul lui Hristos va fi reprodus în poporul său, în mod desăvârșit, atunci el va veni să ia cu sine pe ai săi. Este privilegiul fiecărui creștin, nu numai să aștepte, ci să și grăbească venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Dacă toți cei care mărturisesc numele Lui ar aduce roade spre slava sa, cât de repede ar fi răspândită sămânța Evangheliei în întreaga lume. Ultima mare recoltă ar fi gata de cules și Hristos ar veni să-și adune grâul prețios. Stă în puterea noastră să grăbim revenirea Domnului nostru, vestind lumii Evanghelia. Nu trebuie doar să așteptăm, ci să și grăbim venirea zilei lui Dumnezeu. 2 Petru 3,12. Așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu, în care cerurile aprinse vor pieri și trupurile cerești se vor topi de căldura focului. Domnul ne-a dat putere, ca prin conlucrarea cu El să grăbim sfârșitul acestei stări de suferință. Răbdarea lui Dumnezeu are o limită. Cu o precizie care nu admite nici cea mai mică greșeală, Cel Infinit ține o socoteală pentru fiecare națiune. Cât timp acest cont rămâne deschis, îndurarea sa este oferită prin chemări la pocăință, dar când limita fixată de el va fi depășită, va începe revărsarea mâniei sale. Dumnezeu are însemnate în registrul său toate națiunile. Cifrele cresc în dreptul lor în curțile din ceruri și când va fi pe punctul de a fi dată legea de pedepsire a celor ce calcă prima zi a săptămânii, paharul lor va fi plin. Dumnezeu ține o socoteală pentru fiecare națiune. Când nelegiuirea va depăși limitele îndurării lui Dumnezeu, va veni timpul ca îndelunga sa răbdare să ia sfârșit. Când cifrele acumulate în cărțile de înregistrare ale cerului vor arăta că totalul nelegiuirilor a ajuns la limita stabilită, va veni mânia lui Dumnezeu. Cu toate că în mila sa Dumnezeu se dovedește îndelung răbdător cu cel nelegiuit, există totuși o limită dincolo de care omul nu mai poate continua să păcătuiască. Când această limită este depășită, ofertele harului sunt retrase și începe vremea judecății. Vine timpul când, prin necinste și obrăznicie, oamenii vor ajunge la un punct, dincolo de care Domnul nu le va îngădui să treacă,
și vor afla că există o limită a îndelungei răbdări a lui Dumnezeu. Există o limită dincolo de care judecățile lui Dumnezeu nu mai pot fi amânate. Nelegiuirea a ajuns aproape de limita ei. Mai este puțin timp până când locuitorii pământului vor umple cupa nelegiuirilor și atunci se va trezi mânia lui Dumnezeu, care întârzie de atâta timp. Și această țară a luminii va bea cupa neamestecată a mâniei sale. Cupa nelegiuirii este aproape plină, iar dreptatea răzbunătoare a lui Dumnezeu este gata să coboare asupra celor vinovați. Răutatea locuitorilor pământului aproape a umplut măsura nelegiuirilor lor. Acest pământ este pe punctul în care Dumnezeu îi va îngădui distrugătorului să-și facă lucrarea. Nelegiuirea a ajuns aproape la limita ei de sus. Lumea este plină de confuzie și o mare groază va veni peste ființele omenești. Sfârșitul este foarte aproape. Noi care cunoaștem adevărul, trebuie să fim pregătiți pentru ceea ce va veni peste lume, ca o surpriză copleșitoare. Trebuie să avem mereu în minte gândul că ziua cea mare a lui Dumnezeu este aproape. Trebuie să ne obișnuim să avem mereu în minte marile scene ale judecății și atunci când acestea se vor desfășura în fața ochilor noștri, când toate se vor descoperi, vor avea efect asupra caracterului nostru. Un frate mi-a spus odată: "Sora White, crezi că Domnul va veni în decurs de 10 ani? Ce importanță are pentru tine dacă El vine peste 2, 4 sau 10 ani?" "Ei bine," a spus el, "dacă aș ști că Domnul va veni peste 10 ani, cred că în anumite privințe aș acționa diferit de cum acționez acum." "Ce ai face?" "Ei bine," a spus el, "mi-aș vinde averea, aș începe să cercetez cuvântul lui Dumnezeu, aș încerca să-i avertizez pe oameni și să-i învăț să se pregătească pentru venirea Lui și aș stărui pe lângă Dumnezeu să mă ajute să fiu pregătit pentru a mă întâlni cu El." Atunci am spus: "Dacă ai ști că Domnul nu va veni încă timp de 20 de ani, ai trăi altfel?" El a răspuns: "Cred că da." Cât de egoistă a fost exprimarea că ar trăi cu totul altfel, dacă ar ști că Domnul său va veni în decurs de 10 ani. Enoch a umblat cu Dumnezeu timp de 300 de ani. Aceasta este pentru noi o lecție care ne învață că trebuie să umblăm cu Dumnezeu în fiecare zi și că nu suntem în siguranță dacă nu așteptăm și nu veghem. Timpul este scurt. Fie ca Domnul să nu le dea odihnă, nici ziua, nici noaptea, acelora care acum sunt fără grijă și nepăsători pentru cauza și lucrarea lui Dumnezeu. Sfârșitul este aproape. Domnul Iisus ar vrea să avem întotdeauna în minte gândul că timpul este scurt. Când vom sta în veșnicii cu cei răscumpărați, cu harfele de aur și coroanele de slavă, având veșnicia fără de sfârșit înaintea noastră, atunci vom vedea cât de scurt a fost timpul de probă.